Hei, mult a fost, puțin mai este. Bună dimineața și bine v-am găsit. Salutare, salutare, scump și dragi colegi de izolare. Inițial am vrut să-mi pun ochelarii ăștia, lui fiul meu mare pe ochi, să nu se vadă ce am lucrat în weekend. Mamă, parcă am fost la sudat. Am fost la un ceau un bun sâmbătă. Ați văzut că v-am pus și video. Premiere, am pus și sâmbătă video aici pe YouTube. Salutare, sănătate, Doamne ajută. Merge cafeaua. Cafeaua asta mai mult de fudulie astăzi, să nu-mi ziceți că sunteți adormiți după ce am avut o oră în plus de somn, că am trecut la ora de iarnă. Am avut o oră în plus, în sfârșit au avut și românii ceva în plus, că noi tot timpul suntem pe minus, pe minus cu banii, pe minus cu profitul, pe minus cu încrederea. Acum am avut o oră în plus. Oricum suntem noi adormiți, că nu degeaba imnul țării, deșteaptă-te române și bea ceva de prune. Wow, săptămâna asta pauză, lăsăm ficatul să se calmeze. Că parcă mi-i hard extern acum, dar nu mai vorbesc despre asta. Să știți că nu e ușor. Nu e ușor să fii ceasornicar în perioada asta când ceasul a trebuit să fie schimbat, când ora s-a modificat. Ceasornicarul reginei Elisabeta din Anglia muncește 16 ore în ziua în care trebuie să schimbe ora. 16 ore până îi schimbă ora la toate ceasurile pe care le are în castel regina. Păi la vârsta ei are aproape 100 de ani. Mai contează o oră în plus sau în minus? Vorba lui socră mea mă întreabă ieri pe la 1, zice, ce oră îi? Păi zic că-i două. La care ea zice, și în ce lună suntem? Regina Angliei, 16 ore să muncească bietul om. Nu poate să-și ia un cocoș să o trezească? Nu-și permite un cocoș să o trezească? Da. O oră, 60 de minute, 3600 de secunde. Nu pare mult, dar pentru cei care știu ce au de făcut, e o oră importantă. Țineți minte, pe spărgătorii aia care se ocupă de bancomate, pac, le dinamitează 4 minute. De 4 minute au nevoie cei din acea bandă ca să spargă un bancomat. Deci au avut cu o oră în plus, deci au mai spart 15 bancomate. De unde? Că au mers în Vrancea. Ce căutau ei în Vrancea, mă? Ce căutau în Vrancea? Să vadă dacă s-a făcut vinul, să mai stea. Sau doreau să meargă să se înscrie pe listele lui Oprișan. Că e greu, e greu acum, e greu acum cu listele. Și Dan Bittman, mare cât inima mea, tot apare. Ba la România TV, ba la Antena 3, parcă s-ar cere pe liste la PSD. Au zis declarație la el. Nu crede în spălatul pe mâini, dar în spălatul de bani crede? În banii dați la zilele orașului, crede? Mare cât inima mea, mare cât inima mea. Nu mai ține nici cu miruitul. Vosganian, Varujana, că am rămas fără imunitate. Nu-l mai pune nimeni pe liste. Nimeni nu-l mai pune pe liste. Dar ia să treacă în alt partid, domnule. De exemplu, mitraliere, deputatul mitraliere și cu celălalt, Ciorban Nicolae. N-au mai fost prins pe liste în PSD, dar au trecut în Partidul Ecologist. Partidul Ecologist. Și Marcel Pavel este un partid ecologist lângă acest mai fruntaș ai PSD-ul. Marcel Pavel, frumoasa mea noaptea asta, pe lista mea te voi pune. Marcel Pavel, ecologist. Ăștia ce fac? Luptă să nu se taie pădurile. Imaginea Marcel Pavel. Chel, ras, tuns, defrișat. Nu cred că este bine, cred că este bine. Anomalii, domnule, cu listele astea pentru parlamentare. Disperare mare să se pună una pe ciolanul. Kelemen Tubor de la UDMR a spus că o să avem liste de parlamentari până și în Vasluiu. Vaslui, pământ secuiesc. În Vaslui, dar ce o să facă? Schimb de experiență, o să-i spună localnicii din Vaslui cum să bea corect o Mona Rose și el o să vină cu cisterne de pălincă să convertească pe vasluieni de la PSD la UDMR. Nu știu, habar n-am și nici nu mă interesează ce nu face omul pentru un loc pe liste. Măcar, domne, Mitica Dragomir, apropo, la mulți ani celor care poartă nume, nu de Dragomir, de Mitică. Azi e Sfântul Dumitru, la mulți ani Dumitrilor, Dumitrițelor, dați ceva și voi, dar săptămâna viitoare. Mitică Dragomir, știți că el a ieșit pe lista Gabrielei Firea, a ieșit consilier general la Primăria Bucureștiului și a renunțat. A zis, dom'le, eu toată viața mea am fost un vultur. La cum arată, vultur necrofag. Știți că mai sunt și vulturi de aia, dom'le, care mănâncă cadavre, cadavre din politică, din fotbal, din cadavre. Și Victor Ponta nu-i zis să nu fac o declarație și el face. Știți principiul ăla că nu poți să fii și cu aia în fund și cu sufletul în rai. Ponta acum e mironosița politicii românești. Ce o zis? Că cu atâtea măsuri luate anti-Covid riscăm să ne pierdem și religia. Voi, mă, voi ăștia din politică, nu o să vă pierdeți religia niciodată. De ce? Religia voastră care-i? Banul, corupția, copy-paste-ul. Aveți voi religia voastră, aveți bisericuțile voastre, tăceți din gură. Eu aici debit verbal am, se vede că e luni. Pauză de o cafeluță.
Apropo, mi-am făcut și eu cont pe un site, Buy Me a Coffee. Dacă doriți, dacă sunteți amabili și disponibili, să-mi luați o cafea, că tot cafea de asta din pensia lui socra, cam greu. Este buton acolo și vedeți, o cafea, două, cât vă lasă inima. Vă mulțumesc anticipat. Dacă era buton de pălincă, vă dădeam eu. Așa, dacă este buton de cafea, o bea noi cum? O să o bem. O să bem, dar cum o să bem? Unde o să bem? Cu grijă mare, că acum vedeți, sunt problemele astea. Terasele nu prea mai sunt funcționale, uai, că nici așa nu-i bine. Nu prea mai sunt funcționale pentru că e frig afară, înăuntru nu ne lasă. Dar pe cine lasă înăuntru patronii de restaurante? Pe băieții aia subțiri. Ciolacu. Domnul Ciolacu, împreună cu Tudose, au fost surprinși în interiorul unui restaurant cu încă 8 la masă. Erau vreo, nu, 8 în total la masă. Unde? În Sărata Monteorum, Buzău. Nu puteau merge și undeva în Delta, undeva în Bucovina, în Sărata Monteorum. Ei au crezut că nu-i vede nimeni. Au mers în restaurant, au stat 8 la o masă. Dar poliția a fost acolo. 21 de milioane de lei a fost amenda. 2100 de lei sau 21.000, 200 de milioane de lei au plătit amendă. A zis Tudose, de banii ăștia mai beam încă 3 ore. De banii ăștia beam 3 ore și făceam liste pentru PSD, făceam liste și puneam pe cine trebuie acolo. Ei, domnul Ciolacu, o zis că ce, că și domnul Orban o băut și a făcut chef la el în cabinet. Într-adevăr, băi, voi ăștia din fruntea țării, că sunteți PSD, PNL, UDM, nu mă interesează. Ce exemple ne dați? Ce exemple ne dați? Vedeți, în Spania, în Italia, deja iară se instituie carantina. Voi vă afișați pe restaurante acolo cu prietenii voștri. Credeți că nu vă vede nimeni? Intrați la separe ca activiștii pe vremea lui Ceaușescu. Vă afișați voi între voi acolo că sunteți tari și că puteți fi dat legea. Și când vine factura de plătit, da, noi n-am știut, noi făceam liste la parlamentare și din întâmplare, în loc să fim 6 la o masă, am fost 8 sau 10. Știți ultimele nume pe lista PSD-ului pentru Camera Deputaților? Corbu, Căpcă 1 și Leoaica. Corbu, Căpcă 1 și Leoaica, ultimele nume, pardon, scuzați-mă, Corbu, Căpcă 1 și Leoaica sunt finaliștii la Masked Singer Romania. Show-ul de pe ProTV, vă uitați la... Mai simpatic, Brenciu, Codin și el... Codin Maticiuc și el mai dă câte o dumă, bă, dar pe aia morodan, cum se revarsă cu pieptul acolo, toate camerele spăsânii ei, apoi Ina Săraca, bă, parcă eu elevă de-a mea de la seral, Ina Săraca. Tu o întrebi despre teorema lui Thales, o întrebi despre logaritm și în fine, Masked Singer, Romania, nu. E ok și show-ul ăsta, dacă nu mai au posibilitatea să facă vocea și alte show-uri, fac show mascat, că Mircea Badea ne-a spus, ne-a dezvoluit Mircea Badea un secret, de ce n-a mai rămas el la ProTV? Că știți, a fost o perioadă și la ProTV, câteva luni Mircea Badea. De ce? Pentru că i s-a cerut să fie un al doilea Ștefan Bănică junior. Și n-a putut să fie Mircea Badea un al doilea Ștefan Bănică junior. Păi e logică de ce Ștefan Bănică junior își bate nevestele, Mircea Badea nu poate bate un motociclist. Deci nu putea să și astăzi îi spunem la mulți ani lui Nicolae Furdoian cu trai la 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 consetean de-a meu din Poiana, Sohodol, că așa ne facem reclamă. El când merge la Terzaul Folcloric și este întrebat, de unde sunteți, domnule Furduiancu, din Sohodol? De unde ești și Nicu Bendea? Da. Și eu când am spectacol, bă, tu de unde ești, din Sohodol? De unde ești și Nicolae Furdoiancu la mulți ani? Azi împlinește o frumoasă vârstă. Dacă rămânea în învățământ, dacă rămânea tot învățător, anul ăsta se pensiona, dar a urcat pe marea scena folclorului românesc și acolo o să rămână pe piedestalul ăla pe care singur și l-a clădit. Prin voce și talent, la mulți ani sărbătoriților zilei, o cafea bună. Este buton dacă doriți să donați în descrierea acestui video. Dacă nu doriți, treaba voastră. Dar știu că nu vă lasă inima să nu dați măcar o cafeluță, să pornim motorașele și să discutăm. Vedeți câte chestiuni am pus și astăzi pe tapet. Aștept comentariile voastre la secțiunea de comentarii. Mulțumesc de abonare și spuneți lumii, veniți mă pe canalul lui Nicu Bendea, că întâmplător ăsta spune niște lucruri pe care nu le mai auziți în alt loc. Puneți-vă clopoțel de abonament. Nu trebuie clopot mare ca la Catedrala Mântuirii Neamului, danga, langa, langa, danga. Un clopoțel care sună frumos, nu ca roalertul. Clopoțelul abonării sună suav, sună dulce, nu ca roalertul. Tiu, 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 tiu. Bine, fu. Bine.
Mulțumesc de urmărire, scuze de deranj, o săptămână superbă, cu cât mai puține cazuri, dar cu cât mai multe fețe zâmbitoare. Cel puțin aici pe canal YouTube Nicu Bendea, v-am numai bine!